Bună, Marius! Mă bucur Bună, să te revăd din nou după weekendul ăsta. Așa. Avem astăzi o temă interesantă. Avem tema iubirii de sine și a stimei de sine. Sunt niște concepte care mie mi se pare că nu au o definiție comună și nu pot avea o definiție comună, fiindcă cumva fiecare le percepe prin propriul filtru. Deci, dacă când eu spun iubire de sine și înțeleg ceva prin iubire de sine, cu siguranță că persoana de lângă mine va înțelege altceva prin iubire de sine. Dar tu o să ne ajuți puțin să facem lumină. Și aș vrea să, la partea de stimă de sine nu mă bag, fiindcă acolo chiar nu am citit literatură de specialitate, știu în mare care e treaba cu stima de sine. Iar la iubirea de sine aș vrea puțin să explic perspectiva mea. Așa, și apoi vom dezbate, discuta și așa mai departe. Și vreau din nou să încep prin a pomeni că există patru niveluri de conștiință mari și late. Și avem primul nivel de conștiință, acela al victimei, unde te identifici total cu ego-ul, unde tot sunt de vină, circumstanțele de viață sunt de vină, unde te simți înlănțuit, simți că nu ai puterea să ieși de acolo. Ești, practic, ești o victimă a oamenilor, a vieții, a părinților, a școlii, a circumstanțelor de viață și așa mai departe. Ești inclusiv o victimă a lui Dumnezeu, da? Îl vezi pe Dumnezeu ca pe acela care te pedepsește și are puterea de a te pedepsi pentru orice. Bun, asta e primul nivel. Al doilea nivel e acela unde te-ai săturat de toată suferința de la nivelul 1 și începi să zici cum fac să ies din ea. Și începi să lupți, ești motivat să lupți. Dacă ești sărac, cum fac să ies din sărăcie? Dacă ești într-o relație abuzivă, cum fac să ies din relația asta abuzivă? Și tot așa. Și începi, dacă la primul nivel simțeai că nu deții deloc controlul asupra vieții tale din cauza că alții ți l-au luat și te-au legat de mâini, așa, la nivelul acesta al doilea, începi să simți că da, tu deții controlul cel puțin într-o anumită măsură și te duci în direcția aia, ok, ce vreau în viața mea, asta, asta și asta și încep să lupți pentru ea. E nivelul numit by me, de către mine. Eu pot să fac, eu am să fac, eu fac, eu dreg, eu mă ridic. Și avem nenumărate exemple, avem nenumărate de exemple de oameni care proveneau din familii foarte sărace și nu au avut parte nici de educație, dar au ajuns să se ridice foarte mult. Henry Ford, de exemplu, e un astfel de exemplu. La nivelul 3, ai trecut de la by me, adică eu fac, la through me, adică prin mine se face. Înțelegi, de fapt, ajuns să înțelegi că tu nu deții de fapt controlul asupra vieții tale, înțelegi că oricât de mult ai vrea tu să te duci într-o anumită direcție, dacă acea direcție nu e aliniată cu sufletul tău, viața te va lua și te va repune pe făgașul sufletului și astfel înțelegi că trebuie să începi să renunți la control și că tot ce ai de făcut este să lași viața să fie, să lași voia divină, să lași pe Dumnezeu să facă cum consideră ele. Deci, înțelegi lucrul ăsta, că trebuie să te dai din calea lui la o parte și prin tine el va lucra. Iar la nivelul 4 e acel nivel unde obiectul devine una cu subiectul, da? Subiectul care îl contemplă pe Dumnezeu, obiectul Dumnezeu, devine unul și același lucru, nu mai dispare sinele cu totul. Acolo
E nivelul denumit ESMI, mi cu M mare, adică cumva eu sunt ceea ce sunt. Totul e eu, adică Dumnezeu. Bun. Cu referire la iubirea de sine. Și vreau să zic un lucru. Uite, îngerii, de exemplu, vreau să te întreb, ce simt îngerii pentru noi, oamenii, când ne văd cum suferim degeaba, cum ne dăm cu capul de pereți, ce simt pentru noi? Compasiune. Da, compasiune și iubire. Și mai mare fericire când ne dăm cu capul de pereți. Ei sunt foarte fericiți. Da, fiindcă ei știu că în modul singura, de victimă, e singura cale singurul care, mod, da. Exact, de a te face să ieși din modul de victimă e suferința. Și cum am și arătat, că ajungi la nivelul 2, după ce te-ai săturat de atâta suferință, începi să dai din coate. Bun. În modul victimă, tu nu ai cum să simți față de tine însuți acea compasiune și acea iubire pe care o simte un înger sau Dumnezeu față de tine. Și eu când vorbesc despre iubire de sine, cumva mă gândesc că există niște lucruri care poate l-ar putea ajuta pe om să-i treacă mai repede de la modul de victimă la următorul mod. Victima ce face? Învinovățește în afară, dar învinovățește și înăuntru, se învinovățește și pe ea și se judecă și pe ea și se critică și pe ea. Și știu că te-am întrebat pe tine data trecută dacă tu la adresa ta ai avut vreodată gânduri negative. Niciodată. Și ai spus că niciodată. Nu. Nu m-am mirat, dar este excepțional. Adică tu ești unul la, nu știu, la milioane, sute de milioane, poate miliarde chiar, nu știu. Fiindcă noi avem tendința de a ne autocritica, mai ales firile, personalitățile acestea mai blânde, da? Care nu dau vina în afară, dar o dau pe ei, pe ele însele. Și cumva când zic iubire de sine, de fapt ce vreau eu este să ajut omul să facă acea schimbare de mentalitate în care să nu se mai critique pe el. El deja nu critică în afară, dar să înceteze cu critica față de sine, fiindcă și aceea îi se va întoarce din față, așa-i? Da. Deci nu contează că judeci sau critici în afară sau că te critici pe tine și te judeci pe tine, din față oricum ți se va întoarce bumerangul. Mai mult, critica înseamnă că ego-ul vrea durere, deci nu contează prin ce temă, el vrea durere și de fapt întărește ego prin critică. Da, și atunci dacă nu pot ajunge la un om spunându-i că e ființă divină, fiindcă la nivelul ăla, păi el se vede total separat de Dumnezeu și mai mult să-i spui că e ființă divină, e ca și cum comiți o blasfemie, știi? Știi ce zic? Adică cum că Dumnezeu e acolo și eu sunt aici, cum poți spune că eu sunt Dumnezeu? E blasfemie, știi? Nu. Și atunci poți să ajungi la el schimbându-te pe tine. Se schimbă el automat, că el e doar oglindă. Corect. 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 Da. Da, da, da. Dar revenind la subiectul de deci nu mă interesează cum e celălalt. Nu discut niciodată cum e celălalt, ci mă interesează cum sunt eu. Pentru că celălalt este cum sunt eu. Bun. Atunci am numai interiorul meu. Da. Și deci nu am niciun fel de frică, n-am niciun fel de teamă, dar sunt atent cum sunt în interior. Da. Pentru că este rău, mă va oglindi. Corect. Deci, seama, noi ne plângem degeaba de oamenii din față, că ei n-au ce treabă. Așa e. Este ego-ul nostru care proiectează lumea așa. Așa e, dar vezi, trebuie să fii la nivelul de conștiință 3 ca să înțelegi lucrurile astea. Da. Asta e problema. Și, de fapt, întrebarea mea este... stai, să mai zic ce mai aveam puțin de zis. Deci, ce te ajută să treci de la nivelul 1 la nivelul 2? Suferința nu mai funcționează ca să treci de la nivelul 2 la nivelul 3. Acolo e deja altceva.
Iar ca să treci de la nivelul 3 la nivelul 4, noi nici nu cred că are rost să discutăm despre asta. Fiindcă nu discutăm despre iluminare aici, nu ăsta e scopul nostru. Și, ok, întrebarea mea e cum ajutăm oamenii dacă vrem să ajutăm, mi-ai răspuns deja, noi trebuie să fim cum trebuie și să nu ne intereseze, ne schimbăm pe noi, se schimbă și lumea. Corect. Și cumva nu mai are sens întrebarea mea, dar eu am să o pun în continuare. Cum Da. ajutăm lumea să ajungă de la nivelul 1 la nivelul 2? Deci. Măcar la nivelul 2, că de la nivelul 2 cumva de acolo îi poartă viața mult mai repede către ce au nevoie. Deci observ când întrebările se opresc. Am atins adevărul. Da, Nu da. mai e nimic de spus și atunci se așterne o formă de vid, un fel de gol în tine și pătrunde iubirea că nu mai ea există. Atunci îți Da. dai seama că nu există niciun comentariu, nu se poate face comentarii. Mintea face tot felul și găsește subiecte, adică ea creează nemulțumirea și tot ea caută soluția. Da. Uite, de exemplu, o nemulțumire pe care o pot exprima eu acum, din care vin aceste întrebări. Cum pot ajuta eu pe cineva să ajungă mai repede de la nivelul 1 la nivelul 2? De fapt, nu-l pot ajuta cu nimic, fiindcă totul depinde de suferința lui. În momentul în care se va sătura să sufere, numai atunci el singur se va ajuta pe el. Nu numai, depinde de tine. Dacă tu te-ai Bine, și schimbat, eu. el l-ai forțat să se schimbe automat, că el e doar un actor. Un El actor. ia doar un rol. Și rolul lui este să scadă orgoliu, dar dacă nu ai orgoliu, n-ai ce să scadă la tine. Deci Da. intră imediat în armonie. Încă asta în Dar. Biblie se zice să nu ucizi. Adică să nu-l determini pe celălalt să facă un lucru care nu e în ființa lui, în firea lui. Că asta facem noi. Obligăm exteriorul să ia forma interiorului nostru. Te-am întrebat mai devreme, înainte să începem, cam cât la sută din omenire îi la nivelul ăsta întâi de conștiință, unde se identifică total cu ego-ul, și ai spus că 97%. Da, pentru că nu lumea este în defect, ci noi suntem în defect. Deci nu se poate acționa direct asupra lumii niciodată. Niciun mod, că e doar o proiecție, este interiorul nostru. Deci poți doar tu să te schimbi și atunci lumea ta se va schimba. Da. Și să zicem, eu dacă devin, mă schimb în sensul că încetez să mai am primul lucru pe care îl fac, e ok, gata. Încetez să mai am gânduri negative la adresa mea. Deja am luat hotărârea să nu le mai am nici la adresa celorlalți din afară, fiindcă am înțeles că nu dau vina, n-are rost să dau vina pe ei, fiindcă e absurd, că ei sunt doar reflexia mea. Și zic, ok, ce mai rămâne de făcut e să încetez și la adresa mea, să am gânduri negative, să nu mă mai critic, să nu mă mai judec, să nu mă mai învinovățesc pentru demirce chestii. Și eu, dacă încep să fac lucrul acesta, devin automat un model pentru ceilalți, care oricum sunt reflexia mea și ei vor începe să oglindească noul model care am devenit eu. Da. Aici este Așa. o șmecherie. Dacă observi tu, toată lumea aruncă vina în afară. Și spune, uite că țările acelea sunt așa, conducătorii aceia sunt așa, dar nu e vorba despre noi. Da. Și nu poți să faci. Dar asta este singura soluție prin care ego-ul creează distanță și el se întărește pe sine, aruncând vina în afară. Când de fapt totul a pornit din noi. Dacă noi am fi atenți ce din noi creează situațiile din afară și am să armele jos, că asta e singura noastră problemă, suntem belicoși, suntem agresivi, lăsăm armele jos, este ea forma interiorului nostru. Deci este cea mai simplă, nu cere bani, cea mai mare putere este să fie doar iubire, orice ar fi, și nu costă niciun ban. Se rezolvă toate situațiile, toate diferendele, situațiile critice în familie, între țări,
toate problemele noastre dispar instantaneu, pentru că sunt create de mental. Deci singurul lucru care trebuie făcut este dezidentificarea de minte, de ego. Că noi nu suntem ego. Pentru că tot ce spune el este un fals, este o minciună, el construiește continuu, prin concentrarea pe părți, construiește continuu o lume fără securitate, slabă și agresivă. Răspunsul la întrebarea mea, cum facem să-i ajutăm pe ceilalți să vadă că nu e nimeni vinovat de nimic, este să te, noi să te, ne să te schimbi noi pe de tine. La da. Și soluția este foarte simplă și ți-o recomand pentru copii să o aplici. Niciodată, dacă ai citit Shangri-La, niciodată să nu-ți permiți să lași doar o singură perspectivă. Întotdeauna cauți minim trei. Pentru că, spre exemplu, terțiul exclus este o armă. La fel ca în psihologie, stima de sine, toate astea sunt arme, arme de distrugere în masă. Arme conceptuale se numesc ele și sunt foarte folosite, după care vine poliția gândirii și te obligă să rămâi în starea aceea de precaritate pe care ți-au construit-o ele. Deci, trebuie întotdeauna orice aspect pe care îl ai în fața ta să găsești, nu, orice situație, orice lucru din fața ta să-i găsești minim trei aspecte diferite. Așa, da. Cu cât ai mai multe, cu atât... Da. Deci, spre exemplu, ai floarea este și încep să enumere. Are miros, are culoare, are frumusețe, aspect și mai departe. Deci cât mai multe aspecte te apropie foarte mult de adevăr. De adevăr ne... apropiem numai în măsura în care avem cât mai multe și variate aspecte ale unui singur lucru, ca soarele. Putem să facem un exercițiu concret pe tema asta cu cel puțin trei aspecte diferite și hai să luăm ceva ce e de maxim interes, acel cuvânt care începe cu V și să-i găsim trei aspecte, putem? Știi la ce mă refer? La... Atenție că suntem blocați de către Facebook pentru că nu-l folosim. Nu-l folosim. Nu. Numai lumea cred că știe la când zic cuvântul cu V. Da. Aspecte diferite. Aspecte diferite ale lui. Da. Ca să... Marea resetare. Așa. Un aspect. Frică. Să construiască frică. Întărească necredința. Întărește ego-ul. Aduce autodistrugerea. Adică așa. Generează programe de autodistrugere. Îl îndepărtează pe om de Dumnezeu. Realizează un fel de selecție naturală. Cei care sunt credincioși au toate șansele să piară. Adică în sine este o armă, o armă de distrugere masă, este o armă de fapt psihologică. Ținta este ca omul să trăiască în ego, deci să trăiască ego-ul, deci frica, și să nu trăiască în suflet, că sufletul nu are frică de nimic. Și... alte semnificații. Deci depărtare de suflet. Deci cu cât ai mai multe semnificații diferite, cu atât tu te poți desprinde mai ușor de... Deci trebuie să stai desprins. Niciodată adică să nu susții, să nu-ți vină să lupți pentru o perspectivă. Tu ai mai multe perspective și le alături pe toate. Și atunci nu ții cu niciuna. Asta este starea corectă. Și. Niciodată ori, sau. Pentru că vezi că ei, spre exemplu, împart în credincioși și necredincioși. În NV și cei care au făcut V. Da. Îi împarte și apoi îi pun să se bată între ei, ceea ce înseamnă dezbină și cucerește. Exact. Și veșnic când te bați, vezi dușmanul în celălalt lângă tine și nu mai vezi cel care te controlează de sus și nu te mai legi de el. Și așa conduc lumea. Mereu te pun să ne batem între noi. Că din cauza asta fac chestia aceasta cu
genurile sexuale, cu toate chestiile astea, pentru ca noi să între noi să ne batem continuu și să nu vedem pe cel care creează toate aceste, acest joc. Noi întărim puterea prin faptul că ne batem între noi. Da. Și, pe de altă parte, el mai stimulează consumul. În stare de frică, acest V, deci am avut un anumit nivel de bunăstare și omul nu mai vrea să-l piardă, ci va fi dispus să lase libertatea ca să-și conserve facilitățile. Și când face lucrul acesta, el de fapt cedează suflet, cedează energie vitală forțelor întunericului. Așa se rănește forța întunericului, întărind tot timpul frica. Haideți să luăm și exemplul cuiva care, de exemplu, își face V, dar nu are pretenția ca și ceilalți să-și facă. Deci nu are această pretenție, fiecare face exact cum consideră. Eu, dacă așa consider. Nu cred. Nu cred că nu are pretenția. Cel care își Da? face V are o formă de agresivitate interioară, frică de a-și pierde viața și el va fi critic, va fi acuzator. Deci Vom fi puși să ne batem între noi. crezi că nu există varianta să-ți faci V și să nu ai pretenția de la ceilalți să Nu și facă și ei? există. Nu. Oamenii aceia au o agresivitate interioară, au un ego foarte puternic care le-a dat frică. Adică au atașament față de valorile materiale și plăcerile vieții și nu vor să-și piardă nivelul. Și în cauza asta, oamenii aceștia care sunt atașați de viață sunt în pericol de a-și o pierde. Din cauza asta, ei nimeresc taman acele vâuri care să le producă cel mai mare rău posibil. Da, se desprinde. Adică cu cât, exact cum zice în Tao Te Ching, și e vechi de 6.000 de ani, oamenii care sunt atașați de valorile materiale vor avea o moarte brutală. Deci ei singuri atrag, pentru că atașamentul acela înseamnă că va trebui să fie desprins ca să-i salveze sufletul. Și atunci vor atrage situații extreme, ei însuși le creează. Înțelegi? Păi da, în momentul în Deci care agresivitatea lui V vine din atașament. Nivelul de atașament e agresivitatea lui V. Exact, da. Și atașamentul e întărit, evident, de interesul propriu. În momentul în care zici că și celălalt trebuie să-și facă dacă eu mi-am făcut, e clar că pe cine pun pe primul loc? Pe mine, oricât de mult aș trâmbița ca să-l apăr pe celălalt, să-l protejez pe nu Păi știu asta cine. înseamnă, când faci V, înseamnă eu pe primul plan. Da, eu pe primul Binele plan. meu, adevărul meu și Da. asta este diabolizare. Camuflat sub scuza că Spre exemplu, e bine. în Statele Unite sunt anunțuri chiar la organizația lor de sănătate, anunțuri pregătiți-vă pentru o lume plină de zombi. Anunț oficial. Păi nu e o Da. nebunie. Deci ei știu ceea ce fac și cum fac. Și Da, am întâlnit și eu această asta se va situație. întâmpla, pentru că ei știu foarte bine că majoritatea populației este necredincioasă și știu pe ce butoane să apese. Ei au studiat lucrul acesta de peste 6.000 de ani la masă, față în față. Te-am spus, studiază cărțile sfinte și sunt foarte avansați din punctul ăsta de vedere și știu pe ce butoane să aleagă. Pe de altă parte, ne desconsideră pe noi, ne consideră neoameni, Și inumani atunci, cumva, și... e normal să lase să se facă această selecție naturală. Exact, este o apocalipsă a egoului, este o apocalipsă a egoului care este permisă pentru că Dumnezeu nu permite atașamentul de materie, pentru că noi ne pierdem suflet și sufletul nostru e legat de toate sufletele din univers și așa natura și universul începe să moară din cauza noastră. Și atunci el trebuie să ne desprindă și ne desprinde și cu forța. Deci noi nu înțelegem și nu credem că din față vine întotdeauna Divinul pe diferite paliere. Tot Dumnezeu este și neplăcerea care vine din față, ca să ne scadă. Din punctul de vedere divin este iubire, din iubire face lucrul ăsta, așa cum un părinte îl ia de urechi pe copilul lui, că a făcut o borobață, tot din iubire, nu vrea să-l omoare. Exact. Noi am rămas cu impresia că selecția naturală înseamnă că supraviețuiește acela care este cel mai puternic, cel mai puternic, cel mai apărat, cel mai în siguranță. Corpul cel mai mare, zidurile cele mai puternice, banii cei mai mulți. Dar, de fapt, nu este deloc așa, evident. Accesul la tehnologiile și cele mai avansate, dar, de fapt, nu este deloc așa. Nu asta e selecția naturală. Pardon. Și mai mult, noi nu credem că din față vine Divinul,
în toate formele posibile și pe toate palierele de vibrație, inclusiv cele neplăcute și dureroase, vine tot de la el. Că omul zice, dar cum să Dumnezeu să mă pedepsească în halul acesta? Păi întâi a pornit din tine, el doar îți spune în oglindă. Și mai și amplifică puțin ca să îți distrugă ego. Da. El se ocupă numai cu distrugerea ego-ului nostru, adică desprinderea de atașamentele de lumea aceasta. Asta e singura operație. Deci el nu se uită decât la nivelul nostru de atașare, detașare. Atât. Nu-l interesează altceva. Exact. Și să nu pierzi energie. Dacă vreau să ajut pe cineva, că iar revenim de unde am pornit și tot singur o să-mi dau răspunsul, dacă vreau să ajut pe cineva să înțeleagă că divinul vine de peste tot, eu trebuie să mă schimb pe mine. Nu există altă cale. Nu există. Da. Pentru că exteriorul doar mă oglindește. Nu poți să acționezi asupra exteriorului direct niciodată, decât asupra interiorului. Exact, exact, exact. Însă totuși putem face niște acțiuni în exterior, care să fie aliniate cu interiorul. Nu știu, ne poți da niște exemple de acțiuni pe care să le facem în exterior, ce vin din interior? Cea mai importantă dintre ele este să nu acuzi, să nu critici, să nu învinuiești, să nu condamni, să nu judeci, adică să nu arunci vina la afară, pentru că în momentul în care arunci vina la afară e ca și când ai îndrepta arma spre celălalt și ai vrea să-l ucizi, să-l omori, când toate pornesc din tine. Dar când faci lucrul acesta, omul se vede diferit, se vede ales sau deosebit, se urcă pe sine și îl coboară pe cealaltă. Iar în termenii religioși, acest lucru înseamnă diabolizare. El devine diavol. În clipa în care te surprinzi, că arunci vina pe celălalt, în clipa respectivă tu nu mai ești uman. Deci ți-ai pierdut omenia și devii crud sau hain, rece, dur. Deci, da, și asta se poate vedea foarte ușor pe Facebook, tot am pomenit mai devreme, dacă te uiți la comentariile... Furie, este o furie acolo, da, o mânie. Deci apare ambele imediat. Tabere. Ambele tabere, fiindcă și cei care sunt împotriva V îi bălăcresc pe aia care vor V. Sigur, deci sunt în aceeași greșeală. Deci ființele întunericul care conduc fenomenul acesta câștigă în ambele situații. Pentru că te generează mânie și atâta timp cât tu ești mânios, îți întărește go-ul, nu contează tema. Poți să aperi V și să... pe V, mâine necesităm. Sau să fii împotriva lui V și tot îți întărești ego-ul și tu pierzi energie vitală. Deci asta este tema lor. Nu contează prin ce mijloc și ce o să mai inventeze în viitor. Principalul este să ne ducă mereu în conflict unii cu alții și conflictul va întări egoismul, orgoliu nostru și atunci noi devenim răi, duri, atât cât ne păstrează în ego, ei ne vor conduce. Da. Pentru că lăcomia lor este lăcomia noastră. Dacă noi renunțăm la lăcomie și ne desprindem de valorile materiale, aia este moartea lor. Ei au dispărut. Cum contribuie stima de sine să ne păstreze în ego? Care e contribuția ei? Stima de sine este un concept, ca foarte multe concepte din psihologie, care au venit peste religie. Este o formă de ateism. Așa? Sunt concepte care produc moarte. Deci ajută la scăderea populațiilor. Spre exemplu, stima de sine unul dintre aceste concepte. Pentru că în măsura în care... cine spune că nu are stimă? Spune egoul, deci are o lipsă. Păi el tot timpul s-a uitat la părți, nu a luat toate perspectivele în atenție și uitându-se la părți, exact lucrurile pe care nu le-a luat în seamă, l-a întărit împotriva lui. Deci din cauza asta ego-ul întotdeauna când întărești, deci așa se întărește ego, te uiți la o parte și începi, o faci absolută și începi să lupți pentru ea. Și atunci ai generat automat un adversar în viață, că nu știi de unde vine și cine te lovește și cu cât ții mai mult de acel concept, acea parte, întărești adversarul și dai și victoria ca să te distrugă. Deci e o absurditate, o nebunie. Dar prin modul acesta, ego-ul se întreține pe sine continuu. Așa el există. Și noi trăim în ego și nu aflăm cine suntem noi cu adevărat și nu trăim în iubire și nu avem timp să vedem frumusețea vieții și să ne manifestăm iubirea care e natura noastră. Exact. Deci revin, a fost introdus acum 100 de ani
ca să se întărească ego-ul foarte mult, omul să se preocupe mai mult de el însuși, ceea ce înseamnă să crească consumul, și crescând consumul crește atașamentul de materie, după care îi va fi frică să o piardă și aceste ființe ale întunecului se rănesc cu această frică. Deci atâta timp cât îți este frică să pierzi ceea ce ai, și ăsta este viitorul. Va fi un viitor cu o societate de consum foarte puternică, cu nivel ridicat. Omul va fi încurajat să satisfacă toate plăcerile lui, inclusiv droguri și mai departe, care vor fi la liber. Dar în clipa respectivă, el se va atașa foarte puternic, frica va fi infinit mai mare și atunci va trebui să vină din față restricții de toate felurile. Prin care Dumnezeu să ne aducă înapoi în suflet. Sau neplăceri, dureri, boli, mulime, războaie. Deci toate astea noi le atragem prin faptul că ne atașăm. Prin atașament noi pierdem energia vitală. Dacă înainte, spre exemplu, în epoca medievală, omul avea o formă de restricție naturală, adică societatea nu era evoluată, el nu avea acces la toată bunăstarea și nu putea să satisfacă toate necesitățile lui de bază și lucrul acesta i-a păstrat sufletul curat. Acum sufletul lui este pus în materie, el se pierde pe materie, energia se pierde și omenirea nu mai are energie. Nemai având energie, începe să moară. Dacă moare lumea, moare și natura. Și moare și universul odată cu ea. Din cauza asta, această apocalipsă este apocalipsa egoului și este distrus foarte puternic și viitorul. Deci aici este o diferență. Nivelul nostru de bunăstare nu are în spate un model de reprezentare ca să poată să susțină această bunăstare. Deci nu o merităm. Și din cauza asta suntem aduși cu modelul, suntem aduși prin forțare, în toate formele posibile, ca să putem să supraviețuim. Pentru că bunăstarea te omoară. Spre exemplu, oamenii care sunt bogați, ca să poată să rămână bogați, ori simt nevoia să dăruiască și apare mecenatul, deci mai toată averea lor dăruiesc societății, ori, spre exemplu, se duc și se restrâng în orice mod posibil. Spre exemplu, sunt cleptomani, se duc, fură ceva, sunt arestați și stau un an, doi la închisoare și stând în închisoare, ei își refac sufletul. Pentru adică că au nevoie sufletul, nu că ei iau decizia conștientă, mă duc să fur ceva, ca să... Nu, sufletul ia decizia aceasta, da, îl pune să facă chestia aia ca să poată să se restaureze, că altfel moare. Da, sau uite, așa se explică unele decizii pe care, sau unele lucruri pe care unii oameni le fac și ne uităm la ei și, Doamne, cum un om atât de inteligent și atât de nu știu ce a putut să facă o prostie din asta? Și așa se explică, fiindcă avea nevoie să fie restrâns și doar așa. Sigur. De exemplu, dacă omul visează în mod repetat la ceva și are o dorință în mod repetat, atunci realitatea îi se va opune și nu se va împlini niciodată. Ca să se împlinească, trebuie să nu se gândească la ea în mod repetat. Da. Ori e foarte greu să nu te gândești la acel lucru când tu te pui pe primul loc. E imposibil. N-ai cum. E ca și cum zici, nu te gândi la frigider și fix la frigider te gândești. Deci ca să supraviețuiești în viață, trebuie să mergi continuu spre puțin, nu spre mult. Adică să te restrângi În toate, cât se poate de mult, spre exemplu, camera să fie foarte simplă, să n-aibă decât un pat de lemn fără saltea și fără pernă, așa, adică să te autorestrângi cât se poate de tare și lucrurile acestea care par de necrezut, de neluat în seamă, îți salvează sufletul. Și chiar auzeam într-un video, acum o zi, două, un pastor explica că în țara noastră, în anumite sate, bătrânii când intrau în biserică se duceau întâi și intrau cu picioarele într-o balegă de vacă, de cal, nu știu, și așa miroseau foarte urât ca să le scadă orgoliu și să nu fie atașați de, să n-aibă mândrie. Adică când intri în biserică să fii cu respect. Deci mirosul acela urât le tăia toate pretențiile. Din cauza asta, de exemplu, când oamenii se îmbracă cu haine frumoase, alese, nu știu ce, ei pierd energie vitală prin haine respective. Fiindcă nu se pot abține să nu... Se grozăvească, atragă atenția, energia lor se duce spre 1000 de ochi care vin spre ei, dar ei își pierd viața. Da.
Ori noi încurajăm cumva lucrul ăsta. Da, religiile fundamentale cunosc asta. De mii de ani același lucru l-au făcut, toate au la bază acest lucru, restrângerea de sine, pentru că Dumnezeu e în puțin, nu e în mult. În direcție opusă, direcție în care merge omenirea. Omenirea merge spre prăpastie, spre autodistrugere și, nu știu, nu înțelege deloc, nu-mi dau seama. Va înțelege prin suferință. Da. Revin la ce ai zis tu mai devreme, dacă omenirea nu înțelege... Va atrage suferință. Asta nu înțelege, fiindcă noi ne-am schimbat pe noi înșine. Exact. Vine o criză mondială, intri în foamete, vine un război mondial, îți distruge totul. Ca ce? Ca să ajungi să faci lucrul care trebuia să-l faci de la început. Te restrânge cu forța, ca să salveze viața. Că tot ai pomenit tu de Evumediu și ai zis că atunci faptul că nu... nevoi, necesitățile, nu ți le puteai satisface, nevoile de bază, că îți era frig și nu aveai suficient lemne sau te chinuiai să faci rost de căldură, te chinuiai să ai ce mânca, măcar un pic, totul era un chin, era o luptă continuă, nu aveai logic timp să te gândești nici cum să colonizezi Marte, nici, mai știu eu ce, nici cum să zbor, nici cum să ajungi să zbor sau mai știu eu ce. Bun, în momentul în care noi am rezolvat aceste probleme, ai fi zis că trecem la nivelul următor. Bun, acum că nevoile noastre de bază sunt asigurate, hai să vedem cum facem lumea asta paradis, că ai fi putut să zici, bă, putem să facem paradis din lumea asta acum, pentru toată lumea. Nu, de fapt, ce s-a întâmplat acolo, noi, până acum, supraviețuirea era un scop clar. În momentul în care supraviețuirea a fost asigurată, ne-am trezit că nu mai avem scop. Care e scopul nostru acum? Până acum am știut mii și mii de ani, ăsta a fost scopul nostru, să supraviețuim, să supraviețuiești zile de mâine, să nu te mănânce leul și așa mai departe. Acum, când avem aceste nevoi asigurate, nu mai știm care este scopul nostru. Și de aici pornesc toate problemele și stima de sine, într-un fel, când vii cu stima de sine, zici, păi uite, tu n-ai un scop, fiindcă n-ai încredere în tine, că dacă ai avea încredere în tine, ar apărea și scopul. Cam așa. Stima de sine accelerează, este un model, este un program de autodistrugere foarte puternic și rapid, accelerează distrugerea. Stima de sine. Pentru că întărește ego-ul foarte rapid, omul se ocupă numai de el însuși, când el ar avea nevoie de invers, de dăruire, de milostenie. Dar nimeni nu susține lucrul acesta, dăruirea. Da. Deci ți-ar salva viața numai dăruirea. Dar preocuparea excesivă pentru binele tău, adevărul tău și dreptatea ta, pentru liniștea ta, duce la autodistrugere. E un program de autodistrugere foarte puternic. Și iubirea de sine este pe aceeași factură, pentru că sufletul nu are nevoie să fie iubit, e invers, el are nevoie să dăruiască iubire, da, nu are nevoie să fie iubit, deci de fapt omul când zice iubire de sine se referă tot la ego și este tot vorba de stima de sine. Deci sufletul nu are nevoie de apreciere. Eu, mine, al meu, te-ai pus pe tine pe primul loc. Te-ai pus pe primul loc și nu poți să... Că privilegiul de a spune eu nu-l are decât ființa divină din noi. Numai Dumnezeu zice eu sunt. Nu poți să spui eu sunt supărat, cum zice ego. Este o aberație. Deci îți dai seama cum a fost manipulată omenirea. A pus doar pronumele personal. L-a furat de la Dumnezeu și l-a pus la corp, la... Ceva care ego, care nu există, de fapt doar un concept. Fiindcă noi când am fost creați aici pe pământ, am știut foarte clar că suntem ființe divine, adică nu că am știut, eram, adică conexiunea exista, era foarte puternică. Deci, iar acum să-i spui cuiva că știi, ești ființă divină, se uită la tine și zice, nici tu ești nebună, sau mă rog, adică ce nu se vede nu există, e foarte clar. Dacă nu se vede, înseamnă că nu există sau nu poate fi demonstrat științific, nu există. Da, ego-ul se introduce, important să definim, cum am spus, caracteristicile sufletului ca să vedem ego-ul, după care trebuie să definim și elementele prin care ego-ul se introduce. Și cum am spus, el se introduce printr-o gândire negativă, acuzatoare, prin aruncarea vinii în afară.
Da, și vreau aici să spun, când, dacă zici că nu ai stimă de sine și că trebuie să ți-o recapeți, zici că păi nu am stimă de sine, fiindcă ea mi-a fost luată de cineva sau de niște circunstanțe. Deci, automat, când zici că nu ai stimă de sine, dai vina în afară. Exact, dai vina afară imediat. Dacă îmi spui nu am, e ego-ul care vorbește pentru că sufletul zice eu am. Eu am stimă, eu sunt iubirea toată, Am eu nu toate am lucrurile. lipsuri. Da. N-am lipsuri, nu pot să-mi iei nimic niciodată în vecii vecilor. Eu sunt infinită și sunt în natura ta. Deci când exprimă o lipsă, de fapt, ego-ul exprimă o lipsă, nu ești tu aceea. Deci întotdeauna te-ai oprit. Și o să vezi că atunci când înțelegi acest joc pe care se realizează, ego-ul nu mai revine și din afară nu mai vine plăceri. Ca să vină neplăceri, noi trebuie să avem nemulțumiri și plângeri. Dacă nu mai Da. avem nemulțumiri, nimic nu te mai deranjează. Și atunci îți transformi viața într-un miracol și viața ta devine frumoasă. Ceea ce înseamnă că îți vin oportunități, afacerea și munca pe care o faci este de succes, nu? Oamenii te apreciază și te susțin. Deci ceea ce ești tu în interior este exteriorul tău. Dacă tu susții viața, te va susține. Dacă tu nu Da. mai susții, atunci ea ți se împotrivește. Deci e Deci, doar o problemă de neiubire. Și bolile și toate astea sunt probleme de neiubire. Adică prea mult bine pentru sine. Omul face prea mult pentru el și nimic pentru ceilalți, pentru că el nu știe că este o ființă comună. Dar dacă face invers, atunci viața lui ar deveni miraculoasă. Da. Deci, atâta timp cât avem o nemulțumire de orice natură ar fi ea, fie că e la adresa persoanei noastre, fie că e la adresa familiei, fie că e la adresa președintelui Americii, fie că e la adresa Universului, că nu știu ce, suntem în ego. Și ca să dispară nemulțumirea, practic trebuie să ne mutăm focusul total pe ființa divină. Exact. De observat, teoria asta neomarxistă, noi am putea să o criticăm din multe puncte de vedere, dar în spatele ei sunt exact aceste reguli divine. Nu-ți dă voie să critici pe toată lumea că faci discriminare. Și o să vină și Da, poliția îți asta să nu arată mai cumva critici nici e o măcar pe oglindă foarte conducător. clară. Da. Cumva Te obligă prin a fost lege. nevoie de o oglindă care să zică mură în gură. Da. Nu ai voie să critici. Mură în gură, că dacă Da. n-am Și înțeles. viața se transformă. Asta e Da. cea mai mare putere. Nu, nimeni nu ne ia nimica, că iubirea nu se poate lua. Și iubirea este cea care transformă, este singura care vindecă. Ce ai Exact. nevoie de lucrurile lumii? Îți va da atât cât ai nevoie, dar nu mai mult. Fii fericit. Dar, în schimb, cea mai mare fericire pe pământ și raiul este să înțelegi că ești o ființă divină și să te comporți ca o ființă divină. Pentru că ți-l faci de aici, raiul. Că dacă nu-l faci de Da. aici, lumea de dincolo, omul nu beneficiază de el. Și aici se dă toată bătălia să înțelegi că ești o ființă divină. Adică, pardon, din afară bătălia se dă să nu înțelegi că ești o ființă divină, Exact. Ei se face dar totul ca să viața nu și înțelegi. sufletul ne conduce, face tot posibilul ca noi să putem înțelege că suntem ființe divine. Deci atâta cât pune materia pe primul plan și binefacerile ei, noi vom pierde energie vitală și vom atrage neplăceri de toate felurile, nu contează care. Dacă, spre exemplu, noi luptăm și învingem, spre exemplu, pe nu știu ce conducător, vor veni alții cu alte teme mai dure, mai Da, puternice, mai da. puternice, că trebuie neapărat să ne desprindă. Deci noi nu am rezolvat problema. Da. Și Problema este la oricum noi, nu viața. la ei. Nu că ei ne restrâng, este problema, ci noi că nu, ne restrângându-ne, noi suntem Îi lipiți și forțăm pierdem pe ei energie să ne. vitală și trebuie să ne restrâng atunci. Și nu contează cum, ne vor restrânge oricum. În Chipru, spre exemplu, gândește-te la China, o țară imensă, a introdus creditele sociale, nu? Deci orice pas pe care îi fac și ei gestionează acum până și mâncarea. Și ai restricție pe mâncare. Dacă te vede că mănânci prea mult, zice, ești împotriva interesului tuturor, pentru că tu vei fi obez și nu vei mai face față și nu vei mai fi un lucrător bun și atunci îți restricționează, îți ia din libertăți pentru că mănânci prea mult. Adică, Da, sau cumva dacă mesajele din toate părțile, sunt niște mesaje foarte Exact. crude. Sau dacă vrei mai multă bunăstare decât îți dă voie să ai o mașină, o casă, dar dacă vrei o casă mai mare, îți intră cu restricțiile, știi, și îți spune condiționări.
și îți pierzi libertățile. Deci mereu te menține în puțin. Deci asta este viitorul. Vom ajunge să fim restricționați și ținuți în puțin cu forța. Da, voiam să Deci arăt revin ca să nu ceva. pierdem viața, să nu murim. Da. Iar chinezii au înțeles perfect mecanismul. Da. Voiam să spun totuși ceva foarte important aici, diferența dintre a fi restrâns cu forța și a te restrânge benevol. Când ești restrâns cu forța, suferi. Ai nemulțumiri, ești într-o suferință interioară, ești nefericit. Când te restrângi benevol, atunci toate ți se dau în dar. Corect. Deci, restrângerea cu forță duce la nefericire, restrângerea benevolă, de fapt, duce la fericire. Da. Iubirea, tot interesul nostru îl poartă, cumva, nu știu cum să spun. Deci, și nu înțelegem lucrul ăsta, nu înțelegem, nu l-am pus niciodată în practică, restrângerea benevolă, ca să vedem ce ne vine din față în momentul în care o facem benevol, fără să ne forțeze nimeni. Uite, spre exemplu, un gând negativ al nostru de critică, de acuzație, generează în interiorul nostru stări emoționale agresive, spre exemplu, mânie, furie, ură, supărare, tristețe. Aceste stări emoționale negative arată de fapt că noi am ieșit din iubire, am ieșit din rai și am intrat în iad și am devenit diavol. În clipa respectivă, când a apărut mânia, mânia este o caracteristică a ființelor întunecate și furia și critica și acuzația. Deci, Scuze-mă, Marius, că e foarte important ce ai spus și aș vrea să fac o adăugire pe care tu poți, nu știu, să o combați sau să o corectezi, nu știu, e înțelegerea mea. Orice emoție în afară de apreciere, iubire, recunoștință nu este a ființei divine, este corect. cauzată de ego. Exact. Dar noi când ne identificăm cu ego, înseamnă că ne Păi identificăm așa ne identificăm. cu pricina. Prin critică, acuzații ne identificăm cu Furie. ego. Așa îl generăm, așa îl creăm. Aha. Deci nu e că sunt mânios, mă identific cu ego, Nu. e sunt mânios fiindcă m-am identificat Întâi am cu ego. acuzat, m-am mâniat, Da, deci da, da. vine, însoțește, critica este însoțită de mânie și furie. M-am mâniat, după care această furie, de fapt, este ego, am Exprimată în devenit afară ego. și la adresa cuiva, Da, da. atacând punctual, Da, noi dar am vreau să devenit ego spun, atunci. Adică diavol am devenit. Îți dai da. seama câți diavoli avem în jurul nostru? Da, și noi de câte ori suntem, dar ce vreau eu să punctez este și iar aduc iubirea de sine aici în discuție, că nu mă las, că asta e tema. În momentul în care prin noi am gândit negativ și s-a ridicat acea emoție negativă în noi, neplăcută, hai să nu spunem negativă, fiindcă de fapt și ea are rolul ei acolo. Adică vrei să spui în momentul în care noi n-am mai fost iubire. Da, în momentul O în ce ar care noi fi? n-am mai fost iubire, Da? apreciere, recunoștință, Da. s-a ridicat în noi, poate furia, poate tristețea, poate depresie, poate pisma, poate nu știu ce, orice Da, lucruri de partea genul. întunecată din noi, da. Dacă mă fac că nu o văd, fiindcă eu am citit în Biblie că e rău să pismuiești, e rău să fii mânios și mă fac că nu văd această emoție. Va construi efecte negative, dureroase. Așa. Creează o realitate și voi fi atacat din față și nu va înconveni. Nu va dura. În regulă. Dar Atunci, pe cine doare? Doare pe ego. exact. Și trebuie să accept durerea aia că pe ego îl doare, dar eu nu sunt ego-ul. Exact, Ceea ce exact. înseamnă că acea emoție, dacă o las, ea va trece prin mine cumva. Ea a venit la mine din câmpul colectiv, Nu din numai, lumea. dar se diluează. Da, Se se diluează, diluează, asta dar spun. tu oprindu-o de aici nu mai face consecințe. Deci oprindu-o în Da. tine, este o formulă magică asta. Când spui eu nu sunt acela care sunt supărat, asta este o formulă magică. Da, foarte important aici ai zis că oprești consecințele. Deci suntem de două ori
cumva motivați să oprim în noi și să nu perpetuăm în afară, să nu a venit, simțim mânie, să nu o aruncăm către cineva, dar nici să o reprimăm, fiindcă, unu, vom suferi și, doi, vom crea consecințe. Știi cum o Odată poți opri? eliberarea și odată... Da, spune. O poți opri spunând la orice gând care reprezintă o negativitate, o critică, acuzație, condamnare, spunând egoul meu zice că Egoul e meu. supărat sau că omul acela mi-a făcut ceva. Egoul meu este nemulțumit, egoul meu se plânge. Când zice asta, îți dai seama că tu nu ești ăla. Egoul meu vrea să-ți tragă una în față. Ego-ul meu vrea să stai una în față, dar îți dai seama, atunci se diluează agresivitatea. Că nu Da, ești tu, îți dai seama că nu ești tu, te-ai dezidentificat. da. Din simpla această afirmație. E foarte Adică să tristă. nu-i pui niciodată eu, la eu sunt supărat, eu sunt necăjit, nu e adevărat, nimeni nu te supără cu nimic. Ego Da. te supără. Însă știi ce facem noi? Uite, de exemplu, ok, mânia, fiindcă e o energie, cum să zic, activă și îți vine să faci ceva cu ea, cumva e mai clar cu mânia, dar când ești deprimat sau ești foarte trist sau ești plictisit, cumva, cum ai simțit că e plictiseala, tristețea, depresia în tine, cum vrei să scapi de ea? Dar ai văzut ce ai zis? Și dai drumul la televizor, ego-ul vrea să scape de ea. Ai văzut cum ai zis? Ai zis Da, când ești da. mânios, când ești supărat, de cine Când este? Este ego-ul e ego. mânios, supărat și Lasă-l așa, în pace că vrea... el are nevoie. El are Da. nevoie să sufere. Poate să fie supărat cât vrea el. Va atrage neplăceri și va suferi. Dacă Da. vrea asta. Dar Dar vreau să e important să nu te identifici cu el. da. Că atunci când ego-ul are o supărare, o depresie, o nemulțumire, vrea și cumva să scape de ea, fiindcă nu-i place. Și atunci zice, își toarnă un pahar de bere, de țuică, nu știu, vodcă, își aprinde o țigară. Nu? Noi zicem, de ce fumez? Păi la stres mă relaxez. Când mă simt anxios, țigara mă ajută să nu mă mai simt. Deci e o formă de a scăpa de anxietate. În loc să faci dezidentificarea de ego, de fapt tu vrei să scapi cu totul de emoția aceea și ea rămâne acolo. Și cum ai zis tu, ea va crea consecințe. Dacă rămâne acolo și nu o lași să fie și nu te dezidentifici de ego ca ea să se dilueze, ea pe loc va crea o consecință Deci nefastă, ego, dureroasă. prin concentrare pe partea pe care o face absolută, el creează situații conflictuale în afară, în realitate, după care suferă consecințele acestor realizări ale lui, așa, și prin acest joc el de fapt există. Continuu, da, un joc Pentru că continuu. esențial pentru el este să producă continuu durere, sentimentul de incompletitudine, că lucrurile nu sunt cum trebuie și că mai ai, deci un fel de lipsă, că mai ai mult de făcut ca să ajungi nu știu unde. Deci, Exact, și cum da. face el asta? Concentrându-te pe parte. Când s-a concentrat pe parte și a zis că dacă am mașina aceea voi fi fericit, are mașina și după o jumătate de oră nu mai e fericit. Da. Exact, Deci nu exact. posesiile lumii sunt cele care te fac fericit, ci lipsa de posesie, invers, pentru că posesiile Da. doar iau energie vitală din tine. Mai vreau să spun, tot legat de aceste emoții neplăcute, că din punctul meu de vedere, și eu am tot, încă folosesc termenul de iubire de sine, încă mai are sens pentru mine, din punctul meu de vedere. Să te iubești pe tine înseamnă să nu încerci să scapi de emoția aia, să o bagi sub preș sau să o arunci în afară către cineva, să o proiectezi către cineva, ca și cum acel cineva e sursa emoției tale. Deci în momentul în care eu mă mânii și arunc această mânie asupra cuiva, adică o direcționez la adresa cuiva, eu dau dovadă de neiubire. Eu sunt neiubire atunci. Da, și obții o suferință mai mare.
Da. Deci pentru mine iubirea de sine înseamnă să fac opusul, să nu, când sunt mânioasă, să nu direcționez mânia la adresa cuiva, dar nici să mă fac că nu există și să înghit în sec. Știi? Eu înțeleg, dar sufletul nu are nevoie să-i adaugi ceva, el fiind plin, că acest sentiment îți dă cuvintea acesta, Da, iubirea de da. sine, că eu am nevoie să adaug ceva ca să fiu întreg. Păi eu sunt întreg din vecii vecilor și voi fi întotdeauna. Doar am Da. credința că nu sunt întreg. Uite, Și... prin repetiție, punând ego, cine e mânios, ego-ul, cine te zice, fiindcă de-abia de acum am început să fac chestia asta, deci mi s-a fixat și mie foarte bine după weekendul ăsta în cap. Și chiar azi, când în capul meu aveam o Nemulțumire, discuție, o nemulțumire. nemulțumire, mi-a și venit. Păi, cine zice asta? Ego. Adică, nu. Și o să văd practica aceasta unde mă duce, știi? Și apoi una va fi să vorbesc din experiență personală și na, cu Deci, siguranță. întotdeauna când îți vine să-i spui o nemulțumire, zice așa, egoul meu zice asta, dar eu nu sunt acela. Și atunci te-ai dezumflat. Că Da, nu poți da. să-i dai drumul, că dacă dai drumul vei primi suferințe mai mare. Nu ești interesată. Ai un armăsar și când ai zis chestia asta, el s-a făcut țânțar. Și Da. mai, mult mai ușor scap de țânțar, adică țânțarul nu te mai râpie cum te râpie dita mai armăsarul. Da, Nu, și dispare pur poți... și simplu. Da, Egoul a dispare. dispărut când a zis asta. Și numai s-a întâmplat o transmutație așa alchimică. Pentru că Da. în momentul în care ai zis că eu nu sunt ego, ai devenit sufletul. Corect. Ai Uite, devenit observatorul. studiile arată că trebuie să simți 6 secunde o emoție neplăcută, dar în toată plenitudinea ei, să o simți fix așa cum e, timp de 6 secunde, ca ea să dispară. Prin faptul că noi trăim veșnic într-o emoție neplăcută, înseamnă că noi nu știm să ne simțim, cumva ne reprimăm aceste emoții sau le negăm. Și da, uite, să avem formula asta la dispoziție ne poate da curajul, bă, data viitoare când ego-ul se simte super mânios și vrea să rupă capul cuiva, uite, hai să folosesc formula asta, știi? Și Și mai este să mă un ajute să nu mai fug sau să nu mai direcționez în afară. și mai sunt două jocuri care trebuie Așa. practicate, acordat circumstanțelor atenuante, adică la orice lucru rău să-l Corect. înlocuiești cu, să-i vezi un beneficiu în lucrul ăsta Da. și nu unul singur, ci mai multe beneficii până obții o stare de liniște, adică să adică se relaxează acea stare de tensiune și atunci ai putut să o depășești. Da, aici vreau, legat de circumstanțele atenuante, vreau să mai zic o chestie interesantă, că sunt studii care arată că trebuie să menții un gând, nu contează că e pozitiv, că e negativ, trebuie să-l menții timp de 7 secunde ca să atragă altul de același fel. Deci dacă eu am un gând negativ și îl rumeg 7 secunde, automat atrage alt gând negativ, îl rumeg și pe la 7 secunde, automat atrage altul. Deci, luând pe partea cealaltă cu gândurile, cu circumstanțele automate, eu trebuie să acord circumstanțe atenuante 7 secunde ca să atrag alt gând pozitiv, altă Sigur, circumstanță atenuantă, sigur, încă 7 secunde. sigur. Deci nu e că am zis o chestie și gata, nu. Eu trebuie să fac chestia asta să se adune multe acolo, deci nu știu, câteva minute. Nu e de ajuns o propoziție și gata, Nu ca numai, să te dar în ajungi la momentul în starea care cu vecina. când faci lucrul ăsta în mod repetat, tu trebuie să înțelegi că vei crea o realitate. Deci în exterior vei crea niște consecințe care se schimbă și o realitate, oamenii schimb. Dacă înainte îi vedeai cum îi vedeai, deodată ei nu mai sunt așa. Deci atunci asta îți arată că ei nu sunt vinovați niciodată, ci ei au luat forma interiorului tău. Pentru că critica înseamnă și ei simt nevoia să se apere și atunci te atacă. Deci Da. răutatea lor este neiubirea ta. Dacă omul doar iubește, ei nu pot să fie răi. Asta este Da. foarte important de înțeles. Oh. Și mai este un joc pe care dacă poți să-l Așa, notezi, când discuți cu da. cineva și îți spune o părere,
tu în tine sau să discuți cu el, să cauți și o altă părere, și o altă părere, și o altă părere. Dacă Așa. nu poți cu el să găsiți și alte păreri, încerci în tine să găsești și alte aspecte ale acelui lucru, așa cum am făcut noi, că am discutat despre V, cât mai multe aspecte. Atunci lucrul acesta ne desprinde, pentru că important este să stăm desprinși. Desprinderea este iubirea. Da. Dar Adică uite, să nu ținem cu nicio echipă, să nu da, ținem cu, să nu să ținem cu nu nicio facem echipă. nimic absolut din viața asta. Nimic, Exact, să pentru că nu. absolută nu poate să fie decât desprinderea, pentru că sufletul stă continuu desprins. El nu vrea nimic, nu vrea să schimbe pe nimeni, nu vrea Da. nimic să-i se dea, nu are nevoie să fie iubit. Deci te menții Da. mereu în starea asta. Marius, am zis la început că o să fiu cât pot eu de sinceră în această discuție. Și uite, când am făcut lista cu păreri despre. Caracteristicile sufletului. Nu. Când Cu lista cu plângeri. și nu, A. despre vă, așa, Eu, da. ego-ul meu n-a putut să nu observe că nu am zis totuși că parcă toate intră în aceeași echipă, în aceeași tabără. Nu am zis nimic de partea cealaltă despre. Corect, poți să le pui alături și pe celelalte, sigur, cele opuse părții respective. Le pui pe toate. Și când le pui pe Adică toate, că nu ții cu niciuna. vă poate salva și viața la o adică. Le pui pe absolut toate care sunt. Absolut toate. Pe absolut toate. Și după aia vezi care îți dau sentimentul de pace dintre acelea? Nu, toate la un loc îți vor da un Toate la sentiment de un loc. pace pentru că nu vei mai putea să ții cu niciuna. Perfect. Deci, Și da. atunci ai depășit dualitatea Ok, bun. și terțiul exclus. Da, în regulă. Deci, cum ai zis tu, foarte important să nu ținem cu nicio echipă. Deci, până acum avem formula, ego-ul meu e nemulțumit, ego-ul meu e supărat, ego-ul meu e mânios, apoi să acordăm circumstanțe atenuante și să insistăm cu acele circumstanțe atenuante, adică câteva minute bune, să căutăm cât mai multe Da. circumstanțe atenuante. Și a Să cauți treia. perspective diferite Da, perspective față de o diferite. părere, Să nu ținem așa, cu și nicio plus și echipă. minus, să le pui acolo și să nu Da, ții cu niciuna. exact. Să Și definești bine, facem. să definești corect ce este sufletul, pentru că atunci vei vedea Da. ego-ul și să înțelegi și să îți definești cum se introduce ego-ul și care Da. sunt consecințele lui. Da. Și care sunt consecințele a trăi în ființă divină, în suflet. Că și acolo sunt consecințe miraculoase, minunate. Da, ego-ul, stai așa că eu notez acum și consecințele lui și să înțelegi consecințele Da. de a fi în divin. Și asta este foarte important, mereu să te joci și să fii centrați pe a găsi în tot rău un mare bine, adică a vedea binele în rău. Da, zero Adică a vedea negativitate, circunstanțe Horia, da. atenuante cât mai multe pe la nivelul 5, adică a cincilea circumstanță, se dizolvă toate tensiunile din corp, dispare boala și omul începe să se vindece, pentru că nodul ăla energetic este cel, adică absolutismul, gândirea aceasta absolută este cea care produce suferința și bolile. Pentru că nu ai voie, Da. nu ești iubire, adică te împui legii după care este construit corpul nostru și el Da. funcționează prin iubire. Dacă zici că ceva este absolut, atunci îi dai o comandă că celulele să devină egoiste. Și atunci te trezești cu cancer. Da. Bun. Ai Și să spomenit știi un lucru, că nu se prăște niciodată, deci divinul ne va distruge ego-ul fără discuție și fără avertismente. O viață întreagă ne-l va distruge, adică noi tot timpul vom încerca să ținem de ceea ce de fapt va ne aduce va fi distrus suferință. oricum, da. Da, și ne pierdem existența degeaba, o existență care ne-a fost dată ca să ne bucurăm de ea, că aici este raiul de fapt, dar noi nu știm, toată armonia aceasta este perfectă, uite-te și plantele ce perfecțiune au ele în ele și știu totul și ce inteligență și noi nici nu o vedem, că nu alergăm spre scopuri, spre nicăieri. Scopuri ale Da. egoului, care nu sunt scopurile noastre. Exact cum a spus sângerul meu când am venit în viață, nu? La pod, acolo, a zis, uite-te la ei, toată lumea asta merge într-o direcție complet opusă scopului pentru că au fost trimiși și pe pământ.
Complet opusă. Deci noi alergăm degeaba. Deci ar trebui să ne facem o civilizație care să se mulțumească cu puțin și acesta este raiul. Da, fiindcă din acea civilizație care se mulțumește cu puțin, vor apărea lucruri care depășesc imaginația noastră. Sigur, Nu? sigur, Miraculoase cu adevărat. sigur. Adică noi visăm să colonizăm Marte, dar nu va mai fi nevoie să colonizăm Marte ca să ne mutăm pe el după ce distrugem Pământul. Ai pomenit la început despre poliția gândirii. Vrei să dezvolți un pic ce înțelegi tu prin poliția gândirii? Adică nu-ți va mai da voie să ai critică față de cineva A, te și... referi la ceea ce se întâmplă acum în lume. Da. Da. Și asta este salvarea sufletului, de fapt. Că nu Da. mai generezi situații neplăcute. Asta este arma cea mai puternică împotriva tuturor neplăcerilor și suferințelor din viață. Să fii tu cum trebuie, să fii numai iubire. Și atunci realitatea ia forma aia ta. Că am fost întrebat la emisiunea aceea, la postul acela de televiziune din Basarabia, cum se poate schimba această societate de consum? Și am zis, nu se poate schimba, trebuie să ne Nu schimbăm noi în protecționăm interiorul nostru. exterior, da. Și ne-am retras noi și nu mai punem pe primul plan, atunci se schimbă și ea. Da. De niciodată direct, nu poți acționa direct asupra exteriorului, ci numai... Toată puterea o ai asupra ta, dar nu ai asupra celuilalt. Deci, vezi, și într-o familie, omul încearcă să-l controleze pe celălalt, să-i Da. impună modul lui de a vedea lucrurile, la copii, spre exemplu. Nu ai ce să schimbi. Fii tu cum trebuie și devii model. Și ei iau forma interiorului tău. Așa se modifică un copil, așa... Fii tu cum trebuie și soțul și totul intră în armonie automat. Femeia Exact. încearcă să ia locul bărbatul. Păi e absurd. Fii tu iubitoare și atunci bărbatul imediat, că el iubește femeia cu iubirea din ea față de el. Dacă ea nu mai iubește și cu energia aia imensă dublă, ce, cât de mult bine ar putea să facă familii și Da, comunității și comunitate. omenirii, da? Femeia, cât bine ar putea să facă. Dar ea Da. se gândește să atace bărbatul. Asta e tema ei principală. Absurd. Uite, anul trecut fusesem la un atelier de vindecare a rănilor materne, așa se numea. A fost foarte fain atelierul și acolo mi-am dat eu seama că trebuie să fac pace cu masculinul. Asta reușise. Că atât eu cât Nu cu și masculin, nu cu principiul masculin, inițiator al principiul creației, masculin, deci cu bine, da. Dumnezeu. E Și o cu problemă. Dumnezeu, da, Nu, și cu cu Dumnezeu. Dumnezeu, cu omul din fața ta, Bine. bărbatul, este reprezentantul lui. E Da, corect. proiecție, proiecția lui. Da, proiecție, da. Asta reușise, că trebuie să fac pace cu principiul masculin, că asta fusese temă în familia mea de două generații, știi? Pe linie maternă. Probabil de-aia am și rezonat așa de mult cu ceea ce spui tu despre femeie. Fiindcă la mine în familie s-a văzut foarte clar, s-au văzut foarte clar consecințele și eu eram pe cale să le duc mai departe, știi? Pentru mine a fost așa ca un văl luat de pe ochi. A, gata, soluția, cum să nu duc mai departe? Uite, simplu, nu mai critica bărbatul, Te referi la nu cartea încerca des să iei locul, ce vor femeile, da. ce vor bărbații. Da, o carte Ai citit foarte din ea bună. toată? Nu am citit-o pe toată, nu. Ți-e greu să înaintezi? Eu citesc mai multe cărți deodată, asta e Am problema mea. înțeles. Am crezut că Da. te-ai furie. Nu mă înfurie, nu. Că Nu, pe nu, nu. ego-l furie. Nici. Ți-am zis, dacă ar fi fost să te fi cunoscut anul trecut, clar, și înainte să fi făcut probabil și atelierul acela de care ți-am zis, unde am constatat că e musai să fac pace cu principiul masculin, clar m-ar fi înfuriat, îți zic cu mâna pe inimă că m-ar fi înfuriat și aș fi zis că ești un misogin, speșleau, da. Dar uite aici, eu despre... Mă gândesc să zic, să nu zic cu siguranță că nu va vedea nimeni din familia mea înregistrarea asta.
Eu am zis cu gura mea despre soțul meu că e misogin, eu cu gura mea am zis despre socrul meu că e misogin, da? Deci, de fapt, ceva ce trebuia să rezolv, ce trebuia să rezolv în mine, eu am proiectat în afară și am dat vina pe ceilalți. Da. Am înțeles. Și totuși, când ai fost la Zărnește, erai cea mai deschisă la înțelegerea acestui lucru, cu toate că erau complicat de acceptat, Păi, dificil tocmai de de aia zic acceptat. că eram așa de deschisă, fiindcă mie mi se confirmau tot ceea ce povesteai tu, consecințele, eu le vedeam foarte clar, fiindcă erau prezente în realitatea mea. Și fuseseră prezente în realitatea mamei și fuseseră prezente în realitatea bunicii. Și pentru mine a fost foarte clar. A fost cod, era demonstrat, sau cum se zice, ceea ce era de demonstrat. Ce interesant, noi avem tot felul de situații în viața noastră și ne plăcem și de toate cele și suferințe, dar niciodată nu vrem să definim situația ideală ca să găsim o soluție. Pentru că inversul situației ideale, adică situația ideală este soluția la neplăcerile care le avem noi. Da. Deci, spre exemplu, dacă noi definim ce este sufletul, se va transforma viața noastră cu așa de rapid și într-o formă, da, Da. că unul dintre prietenii mei din Canada a aplicat chestia aceasta în viața lui particulară și la firmă. Firma a început să funcționeze foarte bine, oamenii din firmă, fără să le zică nimic, au început să se schimbe și ei, deci au luat forma interiorului, adică s-au oprit din critică și ei, pentru că ei aveau obiceiul să critique clienții și n-au mai criticat. Și criticând clienții nu mai veneau. Știi? Și Da, acum evident. totul s-a restaurat de la sine doar prin faptul că el s-a schimbat. Deci un singur om a avut puterea să schimbe o firmă. Deci Dar asta este hai să soluția. definim situația ideală. Situația ideală e să trăim ca suflet. Asta Să e trăim ca situația ideală. suflet. Dar Da. vezi că sufletul eliberează întotdeauna. El nu vrea să controleze. El nu vrea să modifice și să schimbe pe nimeni. El nu intervine niciodată. El dă libertate totală. Poți să faci lucrul ăsta. Deci îți dai seama. Când e foarte greu la început să faci, e foarte greu, dar pe măsură, acel puțin cât reușești, îți confirmă că trebuie să continui să o faci, fiindcă tu vezi ce se întâmplă și ceea ce se întâmplă este benefic. Deci se întărește pe sine cumva și nu mai poți da înapoi. Da, ego-ul mai trage de tine, dar tu deja ai claritatea, știi exact ce ai de făcut. Și cumva, cred că mai poți lăsa frica să te acapareze și atunci, deși tu ai claritatea, să nu faci nimic în sensul ăsta. Dar neapărat și neapărat, pe lângă că definim ce este Da. sufletul și ego-ul, noi trebuie să cunoaștem clar, și asta se poate adăuga acolo pe hârtie, consecințele unei direcții sau altea. Pentru Da. că dacă Ego mergem sau pe sufletul. ego, Da. el va crea durere continuă pentru că el se rănește cu durere, iar sufletul va crea întotdeauna iubire pentru că el se rănește cu iubire. Da. Și am spus noi că vom face un webinar pe tema asta ca să înțelegem exact Da. ce înseamnă să trăiești ca suflet, ce înseamnă să mură în gură, așa, Da, și ca dacă pentru. mai poți să strângi plângeri sau nemulțumiri, dale tale. De ale mele, păi. Și le pui acolo și frumos și singură te uiți la ele. Da, păi ți-am zis Și că vezi cine deja vorbește acolo în plângerea am aia. început să mă uit. Și azi dimineața chiar Și am avut. o să ne mirăm ce înseamnă sufletul la fiecare plângere. Zicem, aolo, ce fantastic e, Da, ce uite, putere poate să aibă. știi, sunt și nivele de plângere. La început te plângi de tine, după aia te plângi de cei din jur. După aia, când ai încetat să te mai plângi și de tine și de cei din jur, te plângi de lumea înconjurătoare. Când ai încetat să te plângi de lumea înconjurătoare, te plângi de sisteme, de, nu știu, politică, învățământ. Când ai încetat să te plângi și de astea, te plângi de ce nu evoluează lumea mai repede. Adică, vezi, ego-ul întotdeauna găsește un motiv să se plângă. Că de ce e omenirea în starea asta? De ce de 6.000 de ani noi nu mai evoluăm odată? De când avem toate învățăturile astea la îndemână și așa mai departe. Tot ego-ul se plânge, evident. Noi E probabil că e în stare să se ducă așa la nesfârșit.
Fii atent. Deci ego-ul se perpetuează continuu pe sine, este într-un fel de Da, buclă exact, de 6.000 de ani, de mii de ani. Și nu ieșim din... ceea Deci ce într-un începe. matrix, e în cutie. Și soluția nu este la nivelul cutiei. Soluția este să depășești cutia, adică să depășești mintea, adică să te comporți invers decât îți spune ego-ul să funcționezi. Și asta înseamnă într-adevăr o schimbare fundamentală. Dacă mergem pe ea, lumea aceasta s-ar putea să dispară. Pentru că asta este, de fapt, cum să zic eu, Fiindcă ne îndeplinim ghicitoarea. tot, da, ghicitoare, exact, rezolvăm soluția ghicitoarei, da. Aflăm cine suntem noi. Și pentru că vom fi numai iubire, vom fi trași din lumea aceasta, ne vom duce în lumea de dincolo, vom vedea minunăția care este și când ne vom întoarce înapoi, nu vom mai acorda toată atenția, nici minții, nici ce spune Da, ea, că și nu ne mai atunci nu interesează. mai putea trăi practic în Da, societate. ne dăm Nu seama te că mai sunt doar interesează nimic. bazaconii. Da, Da. sunt lucruri de nimic care nu au niciun fel de Mașină, ce să importanță. mai vreau mașină, ce să mai vreau casă, că nu te mai încântă cu nimic. Da, Da. da. Și Nu vei mai dacă vrea nimic pentru eul tău și atunci da. va izbucni adevărata fericire care e natura ta. Asta este miza. Și atunci viața pe pământ practic nu va mai avea sens. Se După. schimbă până la nivelul în care dispare, pentru că este doar o Da. proiecție. Și atunci te Da. Dar resorbi acest în lucru nu divinul se va care ești. întâmpla foarte curând. Hai să fim Păi la serioși. fiecare om se întâmplă. Nu Așa am avut. câștigi. Da, Așa am spune. avut eu aceste experiențe, atât pe care le-am avut, au fost de tipul acesta, în măsura în care eu m-am lăsat pe mine și am trăit o viață de abandon de sine continuu, că mi-a zis Dumnezeu la ușa acolo, că l-am întrebat, ce trebuie să fac tu ființă să mă las pe mine tot timpul? Și zice, da, tot timpul. Și am făcut lucrul acesta, ba, am fost luat, dus în lumea de dincolo, dincolo de fluviul de gânduri, ba, înțelepția Da. aceea din Bucegi m-au dus cine știe pe unde și am călătorit și mi-au dat o informație pe care era în cartea respectivă și pe care acum o transmit la toată lumea, sau m-a dus la capul bunei speranțe, că mi s-a părut ceva în 89, a fost ceva fantastic, să vezi pământul din spațiu atmosferic, ce frumusețe este și că e de fapt o ființă, așa, și chiar mă gândeam în clipa respectivă și eram acolo, dacă în clipa asta, dacă vreau să ajung în America și fi putut să ajung în America, că ajungi ca imediat, ca fire de Da, lumină te și gândești te poți și să... Deci aceste calități pe care noi le acordăm ființelor extraterestre, le avem și noi. Când da. am putut să merg pe planeta extraterestrelor, nu m-au scos dintr-o lebuz și m-am recompus acolo. Deci oricând te poți duce oriunde, te poți duce în timp să călătorești în timp, poți să vezi viitorul și mai departe. Deci Da, calitățile și acestea miraculoase devine sunt și un și frumos. inconvenient pentru viața pe pământ, Da, pentru nu mai cei funcționezi care, bine pe pământ, da, nu da. mai funcționează bine Nu pe mai vrei pământ. mai mult, te mulțumești cu ce ai, ești un fel de Da. neterminat. Și asta ziceam, Dus dacă cu majoritatea, capul, dus cu capul. da, tu cu capul, deci Dacă nu ești dacă dus cu capul, nu ești eliberat. Trebuie să fii dus cu capul. Numai aia duși cu capul sunt eliberați. da. Dar asta ziceam că dacă Nepricepuți. majoritatea sufletelor încarnate ar ajunge ca tine, pământul nu ar mai avea sens. Adică, gata, ne-am învățat cu toți lecția, ghicitoarea a fost Da, și ne ducem în lucrul ăla și nu mai următorul. venim înapoi, sigur. Da. Zona aceea. Chiar povesteau fetele în tabără că nu mai știu în ce emisiune ai fost tu, nu știu, cred că recent. Într-o emisiune și ți s-a întâmplat să ieși din corp acolo la emisiune și ai Da, rămas. la Antena Stars a fost, m-au scos cineva din corp și eram în fața corpului meu și corpul nu mai putea să vorbească, deci încerca să pronunțe cuvinte și se bâlbâia. Și Da. era o stare dificilă. Și până la urmă am intrat pe toată suprafața. Era o formă de dublare, dar cineva m-a scos din corp. La ce te A referi? făcut un esercițiu, deci cineva dincolo de televizor și a exersat o anumită putere. Aha, am înțeles. Deci nu ai nici tu, da, atâta libertate, cumva. Nu. Și am mai pățit-o la lansarea cărții a doua, Fumusețe în dar, care a fost la sala Dallas, cea din Piața Romană, că sunt două săli, și acolo cineva din sală, într-adevăr, mi-a dat un fel de lovitură care mi-a luat mintea, mi-am pierdut, ca un lapsus a fost, n-am mai știut unde mă aflu, și în același timp m-am împins spre spate. Așa de puternic a fost, nu că am avut spătar la scaun și n-am crezut că dacă n-aveam spătar, cădeam.
Da, Așa de puternică a fost. vreau să zic și m-am întrerupt, dar uite, acum am să zic și apoi am să zic și de ce. Am zis, deci nici tu nu ai libertate totală, cineva poate veni, treceam că oricum e cu voie divină. Nimic nu Sigur, se mișcă sigur, fără, sigur. da. Deci dacă cineva te scoate din corp, fără voia ta, e cu voie divină. Poate urma să ne zici ceva de maxim interes pentru care noi nu eram pregătiți sau ce știu eu. Da. Foarte interesant, da. Experiența din Bucegi a fost interesantă pentru că am intrat de fapt în acea carte. Deci a venit o lumină din cartea respectivă și m-a dus cine știe pe unde. Dar s-a realizat un transfer de informație Da. atunci. Și lucrurile astea mie mi-au venit mult mai evidente, au devenit evidente. Dacă observi, este foarte greu să faci slalom printre atâtea informație și cunoaștere Exact, și religii și mai exact. departe. Însă mie mi Da. este foarte clară și foarte simplă. A fost o perioadă de câțiva ani de zile în care am căutat o unitate între ele, pentru că nu poți să zici și să te dezici. Tot ceea ce spui trebuie să fie foarte clar, sufletul trebuie, celuilalt trebuie imediat să înțeleagă că mă adresez sufletului, nu minții lui, așa, și trebuie să existe o coeziune în afirmația asta, adică o curgere așa din una în alta, oriunde mă duci în orice temă, eu trebuie să am un răspuns. Și am făcut, dacă vezi, în cartea Frumusețe în Dar, sunt mai multe planșe, vreo 5 Da, planșe, da. unde am arătat care au fost pașii, că eu încercam o unitate în această cunoaștere și nu reușeam. Și după ce am fost în Bucegi, am fost dus în peștera celor înțelepți, m-am întors așa deodată că mi-a venit totul foarte, foarte simplu. Am pornit de la principiul vaselor comunicante. Și la principiul vaselor comunicante, dacă apeși într-o parte, se mișcă în altă parte. Da. Și atunci, imediat, mi-a fost totul evident. Că în Da. măsura în care ego-ul presează sufletul, atunci sufletul trebuie, va chema forțele cerului să ne facă ceva prin oameni. Deci, Deci, la cea mai mică presiune a sufletului, el e obligat să vină da, ego-ul e asupra sufletului, el este împingă ego-ul obligat, înapoi. Deci, îl va e mereu împinge înapoi. mișcarea asta Da. de balansoar. Da, și îl împinge prin Da? neplăceri. Deci, cel mai mare pericol este dușmanul, este noi, este ego-ul nostru. Deci noi nu trebuie să facem nimic mai mult pentru mai mult binele nostru, ci pentru ceilalți. Pentru că noi suntem o ființă comună și Dumnezeu apără interesul tuturor și se împotrivește interesului propriu. Ne lovește. Cum vede că începem să adunăm, noi nu mai primim energie vitală, pentru că trebuie să faci golul acela ca să vină, ca și în viitor să mai primești ceva. Omul se umple de eu. Pe exemplu, când a blocat banii în bancă, el s-a umplut de eu. Că o parte din ei trebuie să-i dai minim Da, 10%. da. Ca să poți să faci loc să vină alții. Deci spațiul ăla gol este cel care salvează viața, că înseamnă prezența lui Dumnezeu. Și când El este în noi, atunci toată viața noastră devine miraculoasă pe loc. Da. Nu e greu. Dar Da. noi ne identificăm în așa hal cu lucrurile lumii, încât ne doare să pierdem ceva, știi? Când Da. dacă nu le dăm singuri, ni le ia. Și tot le Da. pierdem. Tot ce Asta e, depășește necesitatea, ni le ia. da. Deci trebuie să ți se ia lucrurile foarte multe ori ca să te prinzi că, bă, cu cât țin mai mult de el, cu atâta am șanse, nu că am șanse mari, mi se ia direct. Deci trebuie să pierzi de nenumărate ori ca să te prinzi. Sigur. Cum, sau și pe partea cealaltă, trebuie ca să înțelegi când faci ceva bine, când ești suflet, și ești suflet fără să fii oarecum conștient, nu știu, în anumite circunstanțe sau pandemia, presupun că în destinul nostru sunt niște lucruri unde, niște noduri la care ajungem indiferent pe ce cale am luat-o. Așa, no. Și, dar dacă stai să te gândești retrospectiv, începi să înțelegi de ce s-a întâmplat acel lucru minunat care ți s-a întâmplat și stai seama fiindcă am fost suflet. Acum că ai și lista de calități ale sufletului, păi atunci am făcut aia și aia. Uite-le că-s pe lista de calități ale sufletului. Când sufletul este dăruitor, adică numai asta știe să facă.
Sau nu se gândește la el, se gândește Nu la se interesul gândește la el. celuilalt, deși zice, mamă, dacă fac chestia asta, o să fie super nașpa pentru mine, O să că sărăcesc, va o să trebui să renunț sărăcesc. la confort. Nu, uite, dau un exemplu personal. Cum era cu grădinița copiilor, că eu dinainte să am copii, am citit o carte foarte faină a lui A.S. Neal, cred că Alexander era primul lui nume, nu mai știu, în fine, îi spune Summer Hill School. El a fost un pedagog pe la anii, nu mai știu, 1930, a înființat o școală în Anglia, dar o școală total diferită față de ceea ce este învățământul, unde copiilor li se dea libertatea să aleagă ceea ce vor să studieze, să, nu știu, să bricoleze, să facă ce vor ei, le dădea inclusiv ocazia să se autoguverneze singuri și l-a constatat că copilul îndrumat numai și lăsat să fie el și încurajat și căruia îi se pun la dispoziție resursele necesare pe care le vrea el, se dezvoltă foarte frumos, foarte armonios și ajunge să-i depășească cu mult față de copiii care sunt în învățământul standard. În fine, și de acolo mi-a venit mie ideea că eu când o să am copii, a mei copii vor merge la... Nu vor merge în învățământ tradițional, standard. No, și era chestia cu grădinița. Când m-am mutat din Londra în 2015, m-am mutat în Cluj-Napoca și în Cluj-Napoca nu era încă nicio grădiniță Forest School. Eu rezonam foarte mult cu acest concept de învățare în natură, școala în În pădure. pădure. Da, așa. Și am zis, ok, las că fac eu o grădiniță. M-am dus și am făcut un curs în Anglia ca să pot avea dreptul să deschid o astfel de grădiniță. Mintea mea era, dar Doamne, tu îți dai seama cât de mult de muncă vei avea, dar îți dai seama că poți să dai greș, dar îți dai seama că va trebui să renunți la tot confortul tău, dar îți dai seama și am zis, pentru copilul meu nu mă interesează, voi renunța la orice confort de-al meu. Dacă nu o să mai am timp de nimic altceva decât de asta, asta e, am să o fac pentru copilul meu. Nu. Așa s-au aranjat lucrurile. În momentul în care eu am renunțat la interesul meu personal, de dragul educației copiilor mei, iată că fix când a venit vremea să îl dau la grădii, s-a înființat prima grădiniță Forest School în Cluj-Napoca și pe lângă faptul că nu mai erau locuri, noi totuși am găsit un loc. Deci s-au aranjat lucrurile de așa natură. Dar nu mi-a fost clar ce am făcut atunci. Eu n-am știut cum. De-abia acum încep să înțeleg și la fel și revenirea noastră în țară și alte lucruri. Cum s-au aranjat lucrurile de la sine, dar a fost fiindcă nu m-am mai pus pe mine pe primul loc. I-am pus pe copiii mei pe primul loc, oricât de mult disconfort însemna asta pentru mine. Sau frici că nu voi fi în stare să gestionez lucrurile alea, știi? Da, frumos. Da, sufletul. Noroc că sufletul mai preia comanda câteodată, că altfel am fi vai și Sufletul mama. trebuie pus pe primul plan, dar sufletul înseamnă pierdere. Da, Adică să lași pierderea de la tine confortului propriu, avantajelor tale, avantajelor proprii, da. bunăstării, Și și acum la dăruire stabilități, siguranțe. Pare ciudat, îți dai seama, pare foarte ciudat că când lași bunăstarea, stabilitatea, siguranța vieții, belșugul și savoarea, le lași și nu le vrei, atunci ai parte de toate lucrurile acestea care vin spre tine, dar nu vin ca să-ți facă ție un bine, să te simți tu mai bine, ci vin ca să te lege și să te piardă. Exact. Da. Și uite, asta e o chestie pe care mulți din afară nu înțeleg. Păi uite că cu tare el se pune pe primul loc și uite că totuși, uite ce viață frumoasă are, uite ce viață, uite câte are, că toate merg bine. Dar așa cum zici tu, din păcate acele lucruri îl leagă și el după aia va trebui să fie desprins. Deci pe termen lung nu e Nu de va dorit. rezista, nu va rezista, Da, da. da, da, da.
Și cum mai ziceai tu, că se întâmplă și să acumulăm iubire din alte vieți și de aia ne merg lucrurile bine o perioadă, fiindcă noi încă mai avem o energie vitală mai ridicată, Din nu? altă viață, da. Din altă Am avut viață, o da. viață mai aspră, mai de reținere data trecută, ne-am încărcat și acum irosim din Și acea o resursă. irosim, da. Și la momentul în care ego-ul începe să preseze, pac, a venit Pierdem consecința. mult mai mult și mai rapid din energie și ni se Da. schimbă soarta în neplăcută. Da. Și apoi ne plângem. Din Așa cauza este. asta noi trebuie să trăim viața desprinși. Asta este soluția ca să supraviețuim și să nu vrem lumea cu totul, adică totul din ea până la capăt. Și atunci când nu o vrei, această putere de abținere, dacă este fermă și e clară, adică nu o vrem în ciuda tuturor Da, atracțiilor posibile și da, da. ispitelor și noi nu o vrem, că așa se verifică. Îți vine ceva plăcut pe tine și tu nu îl vrei. Și dacă nu îl vrei, atunci sufletul se întărește. Dar dacă te Da, duci da, spre da. satisfacție, pierzi energie. Și atragi neplăcerile după aceea, pentru că te vei lega, pentru că omul este, cum să zic, limitat. E limitat și nu se poate opri. Și noi trebuie să Da. înțelegem că suntem limitați și că oricând putem să cădem, oricât de grozav ne credem noi sau de sfinți, oricând când vine ispita spre tine, e greu să reziști, știi? Atunci se vede cât de desprinși suntem. Și nivelul de desprindere al nostru, adică capacitatea de a accepta înjosirea fără să ne supărăm, este raiul. Asta Aici, este. asta e ultimul nivel. Da, sau pierderea, sau pierderea. Da. Dacă o accepti, dacă ceva ți se ia și nu te deranjează, atunci ai ajuns în rai, dar cum știi? Și pentru această temă am venit noi aici, ca să ajungem în zona de sus. Și trebuie să facem totul ca să ajungem, că altfel avem sentimentul că ne-am ratat viața și regretul la sfârșitul vieții ne bate pe noi înșine, deci vine împotriva noastră și acela este iad. Regretul ăla se întinde la infinit, e ca și când e o durere care apare și deodată ea se întinde la infinit și nu se oprește. Știi? Da, N-are cum da, să se da. oprească. Deci e riscant. Deci noi trebuie să facem totul, să ne desprindem de lumea asta, să trăim, să nu facem totul pentru ea, să nu o vrem cu totul și atunci îl vom vrea pe Dumnezeu pentru că se retrage ego și când se retrage el înaintează divinul. Și viața noastră devine miraculoasă, dar nu te mai străduiești pentru lucruri să le obții, ci ele vin în dar. Da. Îți vin în dar și este lucrul cel mai frumos. Marius, iartă-mă, te pun un pic pe pauză, fiindcă cred că îmi sună un curier, pot? E Da, ok? O clipă. ok. Marius, ne oprim aici. Îți mulțumesc foarte mult. Sigur, și eu mulțumesc. Voi face un micuț rezumat când voi posta acest clip, așa. Și rămâne să ne vedem la webinarul pe tema caracteristicile sufletului sau, cum am spus noi, manualul de folosire a sufletului. De folosință. Nu știm cum să-l folosim, deși îl avem. Nu ne-a învățat Mulțumesc mult de nimeni. tot și îmi trimiți și mie binarul. Cu mare drag și o să mulțumesc. O zi frumoasă în Zi continuare. frumoasă, numai bine. Pa, la revedere! Pa, pa.